viață dăruindu-le. Dumnezeu risipindu-se vrăjmașilor și fugind de la fața lui cel celurat, pe dânsul Hristos învia din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Precum se împrăștie fumul și nu mai este, precum se topește ceara de la fața Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Așa să chiară păcătoșii de la fața lui Dumnezeu, iar dreptii să se veselească. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim în dânsa. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. În vecii vecilor, amin. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu Biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! O sfântă mănăstire aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră într-însa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Preasfințitul Părintele nostru, Sebastian, Episcopul Slatinii și Monahilor, pentru cinstita preoțime și cea Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul, pentru preacuvioasa Maică Stare, Seina Monahia, împreună cu toată obșa acestei Sfinte Mănăstiri,
Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru călătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și statelor și pentru iubitoarea de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru locașul acesta, țara aceasta, și pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință locuiesc în ele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru buna întocmire a văzduhului, pentru înbelășugarea radelor pământului și pentru vremuri pașnice, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe uscat, pe apă și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei robiți, pentru cei ce se ostenesc și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și voia, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Apără, mântuiește, minuiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și purea Fecioara Maria, toți Sfinții Său pomeniți. Prea Sfânta Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Ție, Doamne! Bine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și purea și în veci și vecilor. Amin. Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Hristos a înviat din morți, cu moartea premoarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le.